Bă, nu te cred. Te cred. Ai de viața mea. Bă, deci așa ceva, frate, n-ai văzut vieții cerului. Ai, fuck. Acum o să facem mitul lui Herobrine. Mitul lui Herobrine. O să facem mitul lui Herobrine. Ok. Acum o să ne luăm lucrurile necesare. Da, unde -s? Unde ești? Unde ești? Mai bine, hai să le căutăm mai bine. Oare sunt aici? Spune. Nu sunt aici, nu. Cum? Unde să facem mitul lui Herobrine? A, uite. Oh, nu din ăsta. Ci gold. A, că mi-mi trebuie lingouri. Ah, iar m-am dus. Și torțe din alea de stone sau din astea. Din astea o să folosim altceva. Și nu, așa. Bun. Și gold. Acum vom face mitul lui Herobrine. Bam. Bam, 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 bam. Am uitat ceva, dar o să iau după. Am făcut jumate și imediat va trebui să se spawneze. Uite. Bun. Ok, și acum va trebui să se spawneze, va trebui să-l lăsăm. Sau se va spawna sau nu se va spawna. Au, mă speria că-i nul. Ai de viața mea. Ok. Acum să vedem dacă îl va spawna pe Herobrine. Uite, așa. Vom lua
Ce o să luăm? Uh, bine, am revenit. Doamne, dar totuși, Doamne, dar totuși. Bun. Ce luăm? A, uite, o să îndrăznim să facem o chestie din asta, să vedem dacă ne iese pe pământul ăsta. Pământul ăsta, cică. Unde-i ochiul ăla? Unde-i ochiul lui pește prăjit? Aici nu-i. Ce să văd? Pai că pe aici ar trebui. Că... Uite ce ăla de unde -i? Poate. E aici. Nu-i nimeni, dar... Îmi-e fine. Nu era. Ok. Era ochiul ăla. Unde? Sau poate nu este aici sau nu-l găsim? Eu cred că încă este. Dacă nu-l vedem noi. Ne va lua așa o veznicie până o să găsim chestia asta. Oare nu era acolo? Sau nu este ochi din ăla? Vom face altceva, deci să sper că ne va ieși să facem așa și
Trei. Cicați pe aventure. Oare nu se va spune la Herobrine aici? Aia a fost doar o inventare. Episodul de astăzi a fost gata. Pa, pa!